Săptămâna aceasta în București a avut loc Gala Kids Model Academy, un eveniment dedicat copiilor, iar Cătălin Botezatu a dat verdictul pentru modele internaționale, copii și adolescenți. Cu o carieră de invidiat începută încă de la o vârstă fragedă, Botezatu a cucerit și continuă să cucerească lumea modei. Toate creațiile mele se nasc instant. Nu știu dacă ele au un început și un sfârșit, dacă este o etapă. Poate pot spune că prima mea creație a fost făcută long time ago, aveam cred că 20 de ani și am făcut-o pentru iubita mea, în timp ce activam ca model la Centrul de Cercetare a Industriei Ușoare. Și în rest totul a fost pasiune, totul a fost inventivitate și dorința de a fi cel mai bun cu cele mai bune colecții și cele mai spectaculoase colecții. Este deținătorul la peste 300 de premii naționale și internaționale. A avut la picioarele lui cele mai frumoase femei din România și ține prima pagina ziarelor de ani de zile. Oare ce își mai dorește Cătălin Botezatu? Sănătate. În rest nu prea îmi doresc nimic, pentru că, așa cum spuneam, cred că le am pe toate. Bine, acum nu pot să spun că sunt un om împlinit și super fericit, pentru că nimeni nu e fericit și fericirea devine din ce în ce mai mult o noțiune de dicționar, dar cred că cel mai mult am nevoie de sănătate și odihnă. Pentru Cătălin Botezatu este o onoare să fie român și se mândrește cu asta ori de câte ori are ocazia. E o senzație plăcută că lumea te așteaptă, te apreciază, te cumpără și eu fac un apel la figura că sunt român și eu mă mândresc cu faptul că sunt român.